Salut și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Bine, astăzi revenim din nou cu Roblox. Și cu ce joc de pe Roblox? Cu Murder Mystery 2. Așa. Astăzi o să încercăm să fim mai buni, chiar dacă am zis imposibilul. Ca să știți, să jurați editorul dacă astăzi nu se va lansa un episod, pentru că astăzi filmez când am mai lansat cu un episod. În fine, mi-a promis editorul că a zis că azi o să posteze Funny Moments, adică da, în ziua în care a pus și Mortal Kombat. Wait a second. Mamă, ce camper! L-am concediat pe editor? Nu mai este între noi. Este pătre mâncăruri. I-am scăzut salariul și nu i-a mai convenit și a zis că își dă demisia. Și din păcate mint. În fine, ceea ce observăm este că, da, ca să înțelegeți și voi ce față ca lumea, că am ajuns aseară să postez un episod, astăzi s-a lansat, astăzi mai trebuie editorul să mai posteze un funny moment și cred că se pune și pe editația videoclipul ăsta. Deci e de plină treabă și ghișiți ce o să fac eu. Wow! Ia auziți, episodul ăsta lansează sâmbătă sau duminică. Și funny momentul lansez miercuri. Ia auzi, și funny momentul miercuri. Deci să-l înjurați, dar nu mai știți. Vrei să mai fac dacă mă să n-ai zis 2 E zile? important să ții minte că de fapt... Ra-ra-ra-ram, baram-baram-baram. Paralizez. Cine mă? Ăsta? Ce se întâmplă pe aici? Da, rămăsesem pe muclesi direct. Păi nu, dar nu mă blocase, că nu mai știam ce se întâmplă. Așa, să vedem. Așa arată creierul editorului meu. Efectiv partea asta. Albă. Bob the Builder. Așa, astăzi voi avea o misiune. Dacă îi voi dacă poate ori... Da. Poate reușesc și eu să-mi iau și eu un skin pe cuții, pentru că mai am puțin. Să înțelegeți că nu m-am mai jucat în timpul liber. Am preferat să în continui să mă joc. Ioi. Așa. Deci suntem pe geană și pe fază. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Hello guys, În welcome fine. to my Minecraft Let's Play. Astăzi să facem... Astăzi trebuie să fim împotriva tuturor. Să-i tăiem cu cuțit... Cucu. What's Păi, 9 plus creierul meu 10? e cucu. În fine, cu You cuțitele. stupid. Hi, baby! Did you miss me? Hai să vorbim. Deci... Stai, mă! Ne infiltrăm. Ioi, dar ce fug șobolani. What's up, baby? Bă! Fiera... Deci nu mai înțeleg. Bă, eu mi-am scos cuțitul, nu l-am scos. Oh my Îl god. dădeam în gol. Oh hell no, man. What the fuck, man? Nu mai pot. Păi eu o să mă las în curând. Karma! Băi, deci eu nu pot. Deci nu pot. Au, în sfârșit.
Na. Na. Mă, fii atent că mă face ăsta. Ui, mi-a tremurat tot. Stai. Ui. Deci acum e confruntarea Shaolin cu King Tang Fai. Ui. Nu o să campăm pistolul pentru că nu suntem bulangii. Dar când o văd pe asta, de exemplu, că vine, trebuie să o omor, dar după aceea plec, vă dați seama. Mamă, dar mă face astea să mă întorc înapoi. Cum a apărut? Pe unde ești, mă? Victorie! Yeah, baby! Vezi, mă, slab ești tu. Da... Se vede că am câștigat, deci de aceea o să facem și noi ceva pe video pentru prima dată. Wow, sunt prea bun! Ce te uiți, mă, așa la mine? Castron. Nu ăsta, asta e Bob the Builder. Editorul e Castron. Blub blub. Editorul meu mai este și un blub blub. Pește ca Dani Mocanu. Sniff, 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 sniff. Let's do this. Oh, I won't let you go. Ne uităm să vedem ce se întâmplă. Eu poate te suspectez. Rău. Ioi. E scandal, scandal, scandal. Așa. Better. Much better. Ok, văd că deocamdată kill. Era cumva cu cuțitul în mână sau mi s-a părut mie? Ioi, ce mă câșună. Cred că stă AFK. Nu stă AFK. Las că-l găsim noi. Cine e? Cine e afară de rușcată? Ai? Da. Dă-te, mă. Deci, da. You stupid. No. Vorba la editor, cred că ar trebui să mă las. Câți bani am? Mai am puțin 200. Drogurile astea mă invidiază. Hadi, bă, lasă drogurile astea. Eu am avut pistolul, da, uitați, vedeți la Pistolișă Plus. Yeah. Ok, nu mai zicem nimica. M-am descurcat prea bine pe jocul ăsta, nu știe lumea talentul meu ascuns. Apropo, pentru că azi cică că e Dragobete, vă zic și eu, chiar dacă videoclipul iese sâmbătă sau, pardon, dacă iese sâmbătă sau duminică, vă zic și eu la mulți ani de Dragobete. Sau Dragomete, cum o fi. Dragomir. Dragoș.
Bă, asta cum ai intrat aici? Eu îi descoperisem. Prea bun, inocent, nu toți pică inocenți. Eu zic să aveți greșă. Turina na nene, tota. Dă-i! Bomboclat! Prea bun! Prea ca la țară! Uaa! Cine mă eu să mă complic, nu există așa ceva, dar este bine câteodată să fii inocențiu. A hero has saved the day. Și mie mi-a dat nimica, că n-am apucat și o să iau și eu niciun bănuț. Neti. Messi. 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 Deci, trebuie să învățăm să ne jucăm jocul ăsta. Uai. Mai pe scurt, m-am dus pentru că, da. La ce bun sunt eu pe jocul ăsta, mai bine m-aș lăsa. Acum. Interesant. Dragomir, stai cu minte că te ard. Ce te dă mine că percutez. Tu. Trebuie să găsim ieșirea, să ieșim afară. Acum ne asigurăm să nu se audă un Big Bang cuțit. Ia uite. Revenim cu perversi... Ce ai făcut, bobiță? Unde e să dau emote? Mie mi-e frică în general de lumea asta pervers, care mă așteaptă ca șerpălăi să fac cea mai mică greșeală. În fine, ceea ce îmi convine mie când filmez episoade este că eu pur și simplu trebuie să vorbesc ce vine în minte. Mie nu prea vine cuvinte în minte, de aceea trebuie să îmi pun creierul la contribuție și să-mi iasă prăjala din cap. Și da, contribuție am zis intenționat. De ce vă place vouă școala? Ne dă lapte, col. Ioi, ce slab. Camper. Dar unde-i dau eu emoturile? Aha. Fiți atenți. Hop. Oh my god. Păi, de ce crezi? Făicurile astea mă invidia. Ia uite-l. Ioi. Ce prost. Am trecut secuțită pe la urecu, bă. Am nenorocit-o. Deci, ca să înțelegeți și voi ce camper, că este efectiv după cuțitul ăla. Ma. Vezi că a fost în meciul ăsta. Nah, editorul meu e absent. Ia fiți atenți acum. A hero saved the day. Oh no! Ai de Gringe! bară jos 10 care a pierdut în fața lui vreo 22. Eu zic să be careful. Mamă, deci parcă nu se mai fac bani ăștia odată. Deci mor. Uitați cu cine am avut eu luptă cu camperul ăsta nemâncat.
Du-te dracu. Dacă îți dau un cos de pâine, știi cum te zbați pe 30 că ești pește. Blub, blub. Așa mă gândesc și eu. Așa. Inocent. Wow. În fine. Trebuie să încercăm să fim măcar vii în acest meci. Ajutor. Nu e mult prea suspectă acum. Verificăm toate camerele. Dar nu vedem nimic, noi ne apucăm să luăm bănuții pentru că eu v-am zis care este misiunea mea. Ma. Dragomir, trage în el. Ioi, boștec. Codiță de porc. Mamă, deci am ajuns la concluzia că sunteți tretă slab acest joc. De aceea... Mai trebuie să vă văd ce faceți, vă culcați, băi, foame. Dormeo, noapte bună. Da, editorul meu e pe Dormeo. Foarte frumos dacă mă întrebați. Oh, căcatul meu dimineața când mă duc la baie. Bubuie, bubuie. Bubuie televizorul. Ma, cu 20% șanse. Mbappé, Mbappé, lasă-mă, Mbappé. Mi-e frică și să umblu așa. Îl închidem pe John aici. Dar stai că am nevoie de ușa asta deschisă. Oh. Mamă, ce mă sperie ăsta că eu nu mai stau pe aici. E cam urât. Mickey Mouse. Hello, guys. O mai țineți minte pe unde eram, mă? Nu aici. O mai țineți minte pe asta de aici cu Hello, guys. Welcome to my Minecraft cabinet, așa. Nu știu dacă o mai țineți minte, dar eram eu aici și mă uitam după ea și am văzut-o și a dat cu cuțitul. În fine, amintiri. În fine, ceea ce este important este că am câștigat meciul pentru că sunt prea bun. Apropo, da, în caz că vă întrebați de ce videoclipul cu Mortal Kombat a fost făcut cu verde când a fost bătăire, poate știi și din video, dar și așa n-aveam voie să pun sânge pentru că altfel trebuia să pun videoclipul 18+. Și nu știu dacă toți oamenii care se uită la mine sunt 18+, până nici eu nu sunt 18+, da, dar mai ceilalți. În fine, să vedem ce picăm. Oh, yeah, baby! Tanti, haide într-o băiță. Băi, ia gata, băi, jos comunism. Adio. Mă bag cu Mickey Mouse, dorința mea dacă sunt mic să durechez. Hello guys, welcome to my cabinet scene. Ai lăsat-o pe tanti getuța aici, biata. Dar ce să o las, că eu, dacă mă iau după mine prima dată... Băi, nesimțitule, să-ți fie rușine că ai încercat, deci doar că ai încercat. Ma. M-a bătut. Aproape 20 de minute de filmat, acum s-au făcut 20 de minute fix.
La ce bun sunt? Mamă, păi cred că dacă ar trebui să fac video că postat 20 de minute. Vai de capul meu. Ne pune să luăm o guriță de apă, că apa este sănătoasă. Și da. Stați așa să dau microfonul de la căști, că na. Așa. Inocent. Hello guys, welcome to my cabinet scene. screen. Bara. În fine. Bubuie televizorul. Oi. Așa. Unde trebuie noi să mergem acum? Trebuie să mergem să vedem. Who's your queen? Așa. Mickey Mouse, eu n-am încredere în tine. Am înțeles. Acum, da. Stat independent, Rusia. Blondo, rupe-te în două. Lăsa atmosferă cum ne place. Vreau să-mi găsești prietenii mei, ca să-mi iei shake bari. Hai, că știți bine că în orice episod când... Micule, trece înapoi. Știu că ești un pic prăjit, dar ți-a zis că mai trebuie să mai stai un pic. Hai, micule, înapoi. Mi-a lăsat grătarul singur. Plângea grătarul după tine, uite-te și tu la el. Deja ei se fund de supărare. Hell no, man. What the fuck, man? O să mă prefac că nu știu despre ceea ce s-a întâmplat acolo, chiar dacă eu știu ce s-a întâmplat. Bătaie. Mamă, ce lupte greco-romane pe aici. Mai am 5 bănuți de luat. 2, 3, 4, 5. Știți bine că el este, da? Ce trebuie? L-ați văzut? You stupid. Bă, nu știu, bă, ce s-a întâmplat meciul ăsta. Deci n-am înțeles. Și e minutul 23, hai mă, mai avem un meci sau două, hai mă. Dar trebuie să meargă și bine meciurile, că dacă nu merg bine ne-am dus. Oh, Messi. Eu ce naibii să mai zic? Ia, atâta putem. Bă, mai încercăm o dată. Bă, deci nu mai pot. Ce-ai făcut, mă, codiță de porc? Stat independent. Mereu am fost stat independent. În fine, hai să vedem, pentru că mai avem foarte puțin și deblocăm skin-ul pe câți deții. Inocențiu. Foarte frumos. Bine, zice, dacă mă întrebați când ești inocențiu, parcă e mai șmecher așa. Parcă n-ai niciun stres, așa te duci, colectezi banii, știi că dacă mor nu pierzi nimic. Ce să pierzi o viață? Ai. Dar jocul nu-i pe vieți de aici, nu prea contează. Ia uite, bănuțul, acum mă uit după toți bănuții, mă. Deja la mine nu există, mă, nu mai există bănuți pe lumea asta care să nu iau. Dar nu iau toți bănuții ăștia până nu mi-am plus, dar nu mă las, îi caut și în gură de șarpe. Vreau să iau și o dată schimb pe cuții din nou.
Pentru că, na, dacă pe celălalt l-am pierdut, ce să faci? Bine l-am pierdut, că l-am dat eu la trade, când putem să-l țin. You stupid. Ioi. Și eu trebuie să iau în direcția asta. O, altă viață pe aici. Ce v-am zis și ea? Cine se așteaptă? Oi. Fiți atenți aici și... Ne întoarcem înapoi să terminăm asta, pentru că tocmai ce v-am zis că vreau să umplu asta. Așa, m-am oprit un pic pentru că ascultă pe Mickey Mouse. De ce tu? Autați-l, să-l vedeți cum vine. Ce să-mi faci tu, mămie? Mamă, și nu l-am umplut tot, bă, am rămas și pe mucles. Nu, nu, păi pun pauză până la următorul meci. Revenirea, pentru că tocmai ce s-a votat hărței și na. Am un plan de îndeplinit. Haide mă repede. Bă, doar să nu mă moare vreunul. Michela... Nu prea știu eu ce să zic de e. Am auzit un cuțit, dar eu tot nu mă las. I want my money. I want my knife back. But nu știu dacă I will have it back because I don't want that skin, I want a better skin. Pentru că nu pot să vă mișc, dă și noi pe engleză. Du-te naibii, mă, cu englez așa, mă. My name is Romania, bă. Mamă. Bă, nu te cred că nu pot să sar. Deci nu te cred. Bă, ce ghinion, bă. Intra ghinionul peste mine. Hai, dacă e, pot să mă mori acum ce stres. 39. Încă un bănuț. Gata. Am parcă aș căuta eu killer. Așa. Vezi că ești deștept. În sfârșit. Trebuie să vedeți și voi asta. În onoarea cuțitelor. Rainbow Box. Așa. Haide, mă. Da, mă, da, e bun și ăsta de început, de ce să vă mint. Am ajuns la 29 de minute, mie îmi pare foarte bine pentru tocmai ce s-a întâmplat. Doar că merge cam așa. Bravo, vezi că ești deștept. Ai făcut și tu ceva bine. Ioi. Ce Mickey Mouse bolunt. Cum ar zice Moldovenia. Așa, și acum pentru final, pentru că suntem la minutul 29.
O să face ceea ce mi-am dorit de mult. Așa. Și uitați în sfârșit. Cuțitul, bă. Cuțitul. Of. Băgăm și noi ultimul meci așa, dă simți bine dacă fiecare cu norocul lui, eu sunt extrem de bucuros pentru că, bine bucuros, așa mândru, că am stat 2 episoade să-mi iau acest cuțit și până la urmă s-a meritat măcar să am și eu un skin. Inocent, păi dacă e inocent am zis că dacă pe și mă dă sau ceva, dar na. De aceea o să-mi iau și adio de la voi dacă mă mără cineva, aia e. Deci sper că v-a plăcut videoclipul de azi, dacă mai vreți, de fapt nu, că oricum și dacă vreți și dacă nu vreți tot trebuie să postez, aia e. Tocmai ce am zis că nu mă interesează dacă mă mor. În fine, să continuăm. Deci eu acum o să închei videoclipul pentru că este de 31 de minute deja. Dacă v-a plăcut videoclipul, dați și voi un like și un subscribe. Ne auzim și data viitoare pentru că na, fiecare cu ce poate. O zi frumoasă în continuare. Pa, pa, Mă aruncăm cu bani pe lăutari Catene pe dans oriental și sunt toate tunate la fel ca pucea Vrea dragoste bagabela, vrea meso Margela Ne-a luat radarul fix că rulam într-un Panamera Am ieșit toți bine în poză, o să ne-o trimită prin poștă Ele share, mi-o fac magnet pe frigider